Salutare, fraților! Bine v-am regăsit la o nouă serie de Minecraft. Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Cum veți putea observa, doar vedeți că mă joc. Și da, așteptați un pic. Da, și haideți, acustați că m-am dat un pic pe creativ. Scuzați-mă ca să ies de aici. Oh. Și în chesturile astea nu aveți voi treabă, ce e secretul meu. Da? Da? Dacă vă uitați, vă bat. Nu vă bat, mă, ce aveți. Și aici mai am ceva secret, care e un portal. Exact, și eu să-l ascund de oricine. Doar uitați-vă cum arată. Ok, astăzi, împreună cu această vacă, cred că... Oh, da. Ok. Stați așa. Da, știți acele cu episoadele Minecraft, dar... Și asta o să facem și noi, Minecraft, dar... Lumea este... iarbă. Am voie să ating doar iarbă? Ok. Asta e destul de simplu. Wow. Oh. Da, deci trebuie să ne plimbăm pe aici, fără să atingem altă culoare. Sănătate mie. Ok. Haideți să... Nu! Am ăsta în mână. Știu, hai, nu se... Totuși... Avem voie să atingem și de asta și mă... Și cam atât. Cred. Mi s-a stricat portalul. Nu. Care hai să ne ducem în Nether. Sau nu știu unde să batem dragonul. Mă, Doamne, mai sunt și florile astea. Așa, punem frumos. Oh, așa. Așa. A, ops. Hai să punem astea repede, înainte să intre cineva în acest portal. De ce nu merge? Cred că așa funcționează. 100% că eu cred că așa cred că mai funcționează, că e de mult mai merge. Ok, hai să punem hop. E măcar e așa de decor. Aoleu! Am atins. Doamne, Nicolase! Da. Ok. Deci... acum treaba noastră este să găsim aici, nu știu. Ce să găsim noi? Diamante. Puteți să-mi dați chiar și mesaje în comentarii cu ce vreți să cauți Minecraft, dar scopul tău este să găsești nu știu ce, bla bla bla. Puteți să-mi scrieți că o să fac. Că am făcut și la un videoclip cu niște nume. Da, și da.
Da, fraților, și haideți să căutăm aici niște diamond. Dar stați să ne dăm aici pe cum îi spune? Pe aici, pe asta. Pe asta, cum îi spune? Wow. Nu mai țin minte, stați. Așa, survival. Imediat, că mă duc eu repede undeva. Deci stați că m-am dat iar un pic pe creativ, un pic, stați că facem eu ceva. Ok, scopul nostru este să găsim aici diamante. Stați așa, să căutăm. Sper să nu vină piatră, că nu pot să o sparg pe asta. Stați așa, imediat. Fraților, dacă nu știați, mie mi-apare mereu un pickaxe de diamant în inventar sau tot ce cer eu, că sunt Herobrine și pot să sparg mai repede. Stați, mai spun o dată. Deci, pickaxe de piatră. Și chiar mi-a apărut, haide să spargem. Dar nici de asta nu merge. Necă spun încă o dată că mi l-a dat pe cel greșit. Hai, deci, pickaxe de piatră. Ok, mi-a apărut. Dar de ce nu se sparge? Da. Deci, haideți să ne dăm pe creativ ca să ieșim din mina asta, că nu găsim niciun diamond. Și să spargem așa mai bine. Ce? Nu pot să sparg. Dar... De ce? What? N-are nimic. Ok. Așa. Deci hai să ne construim un parcurs. Sau să uit că construiesc la un prieten de-al meu într-o zi acest parcurs și o să îl fac. Când o să-mi fac și un prieten care are Minecraft. Ok, deci el o să o ia așa, hop, așa. O să aibă hop, așa, hop. O să fie numai cu scări, o să vedeți voi. În acel episod, cred că o să fie în 2 ani. În 2 ani, cred că o să-l fac. Deci, ia să mă descurc și eu. Ia, deci, cu viteză. Hop, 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 hop. Da, mă. Asta spuneam și eu. Un portal, dar nu știu. Acum, nu o să-l fac acum, o să-l fac mai la final. Deci chiar mă descurc. Da, punem aici unde sta. O să urce. Așa, o să cadă. O să fie tot cu scări, fraților, o să vedeți. Ok, hai să vedem dacă mă descurc. Deci, ăsta e videoclipul care... Într-un videoclip o să-l fac în 2 ani cu acest parcurs pentru un prieten. Cred că 2 ani e să fac și un prieten nou.
Bun, bun. Hai că chiar m-am descurcat bine. Ok. Acum să mai facem cu altceva. Deci, o să ascund eu aici niște chesturi. Ok, stați, era să opresc filmarea. C-H-E-S-T chest. Așa. Și acolo să ascund niște diamante. Diamondus. Ok, deci să se ascund prima oară niște diamante. Hop. Într-unul o armură. Care să ne jucăm noi cu ea într-o zi. Pickaxe. Nu e pickaxe. N-are nimic. Ok. Haideți. Acum. Deci în ăsta ascundem aici niște. Așa. Haideți că pun repede niște pământ. Care scrie. Care să pun eu aici un semn. O manetă doar. Și zic așa. Mai pun aici încă un chest. Secret. Și ia să pun această armură. Oh, da, și am uitat să pun casca. Mai pun aici un semn. Aici? Așa-i? A, uite-l. Pun aici o manetă. Ca să știu. Ok. Ia. Punem un semn să citească. De unde se aveau? Nu trebuie trident. Ciocan! Doamne, nu mai l-am văzut aici la nou. Da, și o să revenim cu partea a doua mâine la ora 10. La revedere!